Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Când sănătatea lui Halil Ibrahim a început să se deterioreze după transplantul de inimă în Statele Unite, lumea divertismentului a tăcut. Familia lui, sfâșiată de disperare, a luat o decizie care ar frânge inima oricui, să se întoarcă în Turcie, în patria sa. Nu puteau suporta gândul că Halil Ibrahim își trăiește ultimele clipe departe de țara natală. Cu lacrimi în ochi, mama lui a mărturisit că singura ei dorință a fost ca fiul ei să-și respire ultima suflare înconjurat de peisajele care i-au marcat copilăria. Această mărturisire a atins inimile fanilor săi, care au început un lanț de rugăciuni pentru recuperarea lui. Călătoria cu ambulanța aeriană a fost mai mult decât un transfer medical, a fost o călătorie de credință, de speranță și, de asemenea, de rămas bun pentru unii. Ministerul Sănătății a intervenit rapid pentru a facilita transportul de la Los Angeles la Istanbul și apoi la Sivas. Fiecare pas a fost urmărit îndeaproape de mass media, dar mai ales de cei care îl iubesc. Pe rețelele de socializare, mesaje de sprijin și rugăciuni au umplut zidurile a mii de oameni. Emoția era palpabilă, chiar și printr-un ecran. Odată ajuns în Turcia, Halil Ibrahim a fost dus imediat la un centru medical din Sivas, unde specialiștii îi monitorizează starea critică în fiecare secundă. Mama lui, stând ferm lângă patul lui, nu-l părăsește nici măcar o clipă. În ciuda gravității stării lui, ea continuă să vorbească cu el, mângâindu-i mâna și șoptind că totul va fi bine. Ea crede că atâta timp cât fiul ei îi aude vocea, el nu va renunța. Pentru familie, Halil luptă cu toată puterea. Numele lui Halil Ibrahim a devenit un subiect trending în câteva ore. Nu doar fanii ei, ci și colegii din lumea artistică au început să împărtășească mesaje pline de dragoste și sprijin. Rețelele sociale au devenit o mare de speranță. Unii au împărtășit amintiri cu Halil Ibrahim, fotografii vechi și mesaje încurajatoare. Parcă toată Turcia s-ar fi adunat să-l îmbrățișeze de la distanță. În ciuda lipsei unui raport medical oficial, tăcerea medicilor nu a împiedicat întreaga națiune să rămână în suspans. În fiecare zi, sute de oameni vin la spitalul din Sivas cu flori, scrisori și rugăciuni. Pentru mulți, Halil Ibrahim nu este doar un actor, ci un simbol al luptei și al unei inimi nobile. Familia lui, deși epuizată, își găsește alinare în această etapă de afecțiune colectivă. Parcă o țară întreagă ar fi în același doliu anticipat. Sivas a devenit epicentrul entuziasmului național. Străzile din apropierea spitalului au fost pline de lumânări, afișe și cântece rugându-se pentru sănătatea lui Halil Ibrahim. Comunitatea locală s-a organizat pentru a sprijini familia, oferindu-le cazare, mâncare și, mai ales, companie. Bisericile și moscheile orașului au răsunat cu rugăciuni pentru el. A fost un moment de împreună, de credință și de respect profund pentru viața unui om care dăduse atât de multe pe ecran. Decizia familiei sale de a-l înmormânta la Sivas, dacă va veni momentul, este o povară emoțională greu de suportat. Ei vor ca Halil Ibrahim să se odihnească acolo unde a început povestea lui, acolo unde primii pași și-au pus amprenta. Pentru mama lui, Sivas nu este doar un loc, este un refugiu spiritual. El crede că acolo, fiul său va putea găsi pacea pe care o merită atât de bogat. Printre lacrimi, el a exprimat că inima lui Halil Ibrahim a aparținut întotdeauna acelui loc. Suferința familiei este vizibilă, dar și determinarea lor. Fiecare cuvânt pe care îl rostesc este plin de durere, dar și de credință că mai există speranță. Ei spun că atâta timp cât există respirație, nu se vor opri din luptă. Tatăl său, tăcut, se plimbă pe coridoarele spitalului, cu o rugăciune constantă pe buze. Familia este unită, iar această forță îi face să meargă
Cei mai apropiați prieteni ai lui Halil Ibrahim, actori, muzicieni și foști costaruri, au început campanii de caritate pentru a sprijini procesul. Mulți dintre ei s-au mutat la Sivas doar pentru a fi aproape, pentru a-și îmbrățișa mama sau pur și simplu pentru a aștepta. Spitalul a devenit o a doua casă pentru toți. Așteptarea este grea, dar nimeni nu renunță. Fiecare privire dintre ei spune mai mult de 1000 de cuvinte. Deși situația medicală este critică, inimile continuă să bată puternic pentru Halil Ibrahim. Familia lui spune că, în timp ce el se află în Turcie, există șansa unui miracol. Ei cred cu fermitate în energia pământului, în legătura dintre Halil Ibrahim și orașul său. Se spune că aici, el are șanse reale să continue. Și de aceea nu plănuiesc să părăsească partea lui nici măcar o clipă. Nopțile în spital sunt lungi și pline de incertitudine, dar și mici momente de speranță. Uneori Halil Ibrahim deschide ochii pentru câteva secunde și asta e suficient pentru a reînnoi credința tuturor. Mama ei nu se lasă de partea ei nici măcar să doarmă, iar medicii au spus că legătura ar putea fi crucială. Îi cântă cântece de leagăn pe care îi le cânta când era copil. În acele momente, camera este plină de un calm profund. În mijlocul durerii, familia Ceyhan este recunoscătoare pentru dragostea primită. Ei au spus că fiecare mesaj, fiecare rugăciune a fost un balsam în mijlocul suferinței lor. Ei asigură că vor continua să lupte cu tot ce au pentru viața lui Halil Ibrahim. Că indiferent ce spune prognoza, atâta timp cât respiră, există motive să creadă. Și toată Turcia crede cu ei. Pascali.